Și atâta gălăjii cu Gaudeamus, gata, rezolvați întrebarea asta. L-am dat jos. Eu în 2020 spuneam că acolo se poate construi un teatru, un centru de cultură pentru artiști, muzicieni și tot așa mai departe. Dar am planurile s-au schimbat tot radical. Afară e primăvara în Polnihot, cum s-ar spune. Înflorește natura, copacii înfloresc, floricelele înfloresc, tot înflorește. Respectiv, în locul la Gaudeamus trebuie să înflorească numai decât обязательно Strosina, un bloc locativ. Ia cântăriți voi, cui trebuie teatru, cultură, toate variantele astea, nu? Numai bine acolo să fie etaj peste etaj, bam peste bam, bam peste bam, bam peste bam, bam. E mai scurt, m-ați înțeles. Știți și voi cât costă un metru pătrat în Chișinău? Trebuie de folosit cu cap, orice centimetru. Mă refer la construcții. Așa că gata, mai multe întrebări cu Gaudeamus să nu aud. Gata, conец filma, cum s-ar spune.